cu siguranță, și asta nu spun eu, o spun proprietarii de animale și o spun crescătorii, utilizarea zgârzii adaptil va ajuta în aceste situații practice. Plânset noaptea, plânset de singurătate în momentul în care este lăsat singur acasă, faptul că în momentul dresajului devine mai docil și devine mai relaxat, mai atent și atunci va recupera mai ușor aceste comete. Cu zgarda adaptil, el nu se va mai simți atât de singur, da? Îi va da o stare de liniște, poate ne va aștepta cu siguranță mai liniștit acasă până venim și suntem dispuși să ne jucăm cu el. Ceea ce încercăm noi să dezvoltăm cu Gentle Handling Training este cum facem câinului să-i placă la veterinar. În general, vizitele la veterinar sunt un mare stres atât pentru câine cât și pentru stăpâni. Sunt veterinari care se tem de unii clienți ai lor, sunt stăpâni care se tem de câinii lor la veterinar, sunt câini care nu mai spun, nu ar face orice să nu ajungă la veterinar. Un program direcționat profesioniștilor, care să le arată acestora cum să reducă stresul și conflictul inerent intervenției medicale, este ceea ce noi am simțit necesar acum vreo 3 ani. Ne-am apucat împreună cu cei de la PetStaff să dezvoltăm un program pilot în clinica lor și dând rezultate și având din ce în ce mai mulți clienți mulțumiți, să spunem așa, atât câini cât și stăpâni, am început să-l exportăm. Ne dorim foarte tare ca în timp fiecare veterinar din România să se preocupe de confortul psihic al câinelui pe care îl tratează. În felul ăsta se va ocupa, fără să vrea, și de confortul psihic al clientului. Sunteți alături de noi, inaugurăm în seara aceasta seria Vet Talks cu o întâlnire dedicată proprietarilor de animale de companie, mai precis câinilor. Vet Talks powered by Seva este o serie de evenimente live pe care o organizăm alături de Clubul Câinilor Utilitari și Spitalul Veterinar PetStaff. Vă prezint invitații noștri permanenți în această seară, doamnelor, domnilor, dr. Cristian Daniel Cristea, medic veterinar în cadrul Spitalului Veterinar PetStaff, și Vlad Popescu, instructor canin, cofondator al Clubului Câinilor Utilitari din București. Cum gestionăm relația cu câinele nostru acasă, la plimbare sau la medicul veterinar, fără a-i induce stres sau anxietate, și mai precis ce înseamnă gentle handling. Deja v-ați alăturat într-un număr foarte mare. Suntem în primul rând pe canalul Ceva Pufos, de asemenea pe Caute.vet, PetStaff, Clubul Câinilor Utilitari și o serie de alte canale care sunt asociate. Domnilor, bună seara! Mă bucur să ne revedem. Noi ne-am cunoscut undeva prin 2018, cred, am făcut niște filmări împreună și am avut ocazia să văd la firul ierbii, mă rog, era toamnă târziu,
cum se antrenează câinii de la Clubul Câinilor Utilitari și cum se desfășoară relația aceasta de colaborare între doctorul Cristian Cristea și Vlad Popescu alături de echipa sa extraordinară. Haideți să le spunem oamenilor în primul rând cum v-ați cunoscut voi în primul rând și cum ați început nebunia aceasta a colaborării. Cine începe? Nu știu, încep eu? Da, te rog. Chiar calculam acum când am fost în tabără că au trecut 6 ani de când ne-am cunoscut la un eveniment organizat de Clubul Câinilor Utilitari, care se numea Eu mă distrez cu câinele meu. Da. Și atunci ei ne-au contactat pentru a-i ajuta cu organizarea evenimentului, cu tot ce înseamnă serviciile medicale de care aș putut avea nevoie în momentul organizării evenimentului, unde participau mai mulți căței, nu doar căței lor. Era în Parcul Crângaș organizat și am răspuns afirmativ, deși nu-i cunoșteam, nu știam nimic despre ei. După acest eveniment am început eu ca medic să recomand dresori, pentru că până atunci, la întrebarea clienților mei dacă am un dresor pe care să-l recomand, le spuneam să caute pe net și nu vreau să dau niște recomandări de care nu eram sigur. Și la câteva luni de la acest eveniment și odată ce am început să ne mai cunoaștem, să vină cu câinilor în cabinet, am început să-i recomand cu puțină, adică cu dezvolt, sau nu știu cum să zic, sigur pe mine că recomand un dresor bun, dar totodată când veneau în cabinet îi priveam puțin sceptic. Adică aveau niște, la momentul respectiv, eu consideram ca și medic și colegii mei că au niște pretenții destul de mari, gen să nu stresăm câinele, pe câinele a venit bolnav sau a venit pentru o manoperă. Nici eu nu conștientizam atunci și, repet, la început eram puțin, ok, sunt puțin cu capul oamenii ăștia și au niște pretenții, dar hai să vedem că au și o parte bună, deci merită să continuăm colaborarea cu ei. Între timp, am început să înțelegem de fapt care sunt principiile și ce își doreau ei de fapt de la practica noastră, nu doar să le tratăm corect și corespunzător animalul, ci și să interacționăm cu ei, cu animalele lor, într-un fel în care să le reducem nivelul de stres sau să nu le provocăm un stres inutil, astfel încât câinii să-și poată desfășura activitatea lor obișnuită și să nu rămână cu sechele sau cu diferite frici, să spunem, să nu-și mai dorească să vină în cabinet și după aia să rămână traumatizați pe o perioadă mai lungă și să nu mai poată da randament în munca pe care o făceau ei de zi cu zi. Acum Vlad, nu știu, și el ne-a testat, a venit cu mai mulți căței la noi până să se convingă. Da, practica Pet Staff Universe nu s-a născut și Clubul Câinilor Utilitari au cam evoluat împreună. E vorba de o coevoluție și e foarte simpatic cumva practicile lor în ceea ce privește etica s-au construit cu sfatul și cu consilierea noastră. Pe partea cealaltă, noi ne-am construit practica și sfaturile luând în calcul necesitățile practicii veterinare în relația cu câinele. Întâmplarea face ca în acești 6 ani și unii și alții să creștem foarte mult și să ajungem să prindem din ce în ce mai multă experiență. Și atunci cred că ne-am maturizat. Ideea cu gentle handling-ul este destul de veche. Ea s-a tot copt, așa în cuptor, și ușor, ușor iată că vrem să o scoatem la mezat, să vedem dacă există oameni pe planeta asta care o vor găsi la fel de utilă și de plăcută cum o găsim noi. Scopul nostru este să eliminăm pe cât posibil stresul din interacțiunea cu medicul. E evident că odată ce câinele vine la veterinar, nu vine să se distreze, deci clar va fi un pic stresat, clar va fi un pic deranjat, clar va fi puțin înfricoșat. Cum facem să reducem nivelul ăsta de stres astfel încât atât căței cât și stăpânii și de asemenea și veterinarii până la urmă să aibă o experiență plăcută? Asta mă gândeam că la stresul patrupedului se adaugă în primul rând stresul stăpânului. Cred că el e cel mai stresat și înfricoșat. Și invers, și după aia stresul veterinarului. Da, medicina veterinară este o meserie foarte solicitantă
Există foarte mulți medici veterinari pe planetă care sunt afectați foarte puternic de depresie job-related, să spunem așa. Stăpânii care își aduc câinii la veterinar de asemenea pornesc de la niște griji foarte mari, pentru că câinele nu e om, asta îi amplifică grijile, pentru că nu poate înțelege exact ce se întâmplă cu animalul lui. Și atâta timp cât câinele se stresează din cauza practicilor veterinare, se creează un tăvălug din care toată lumea este pe punctul de a ceda. E un cerc vicios, de fapt. Proprietarul se stresează că animalul chițăie, veterinarul se stresează că proprietarul se stresează și câinele se mișcă și nu poate să își facă treaba cum trebuie și cam ăsta este efectul final pe care îl au, că toți trei își doresc să nu se mai vadă unul cu altul de-a lungul vieții niciodată. Sau cel puțin asta am resimțit eu în practica mea. Se uită deja peste 200 de prieteni, sunt sigur, în majoritate. Sunt frumoși, da. Deci acum începem pe bune. Da, acum chiar o dăm. Așa. Bun. Ideea e că mă întreb, după ce am conștientizat eu că e o chestie mișto și că e ok de aplicat și nu fac bine doar câinelui sau doar proprietarului, îmi fac mie bine, i-am propus lui Vlad să încercăm să facem un curs, un atelier la care să participe colegii mei. Pentru că inițial venea Vlad, venea Romica, veneau câțiva membri din club care îi știam că sunt pretențioși și atunci toți colegii îmi spuneau: au venit aia de la clubul câinilor utilitari, du-te că trebuie să-i consulți tu. Și ca să evităm chestia asta, pentru că și ei au început să câștige încredere în noi, au început să vină din ce în ce mai mulți câini sau prieteni de-ai lor care aveau aceleași concepții și căutau același lucru, l-am rugat pe Vlad să facem acest curs de gentle handling pentru colegii mei inițial. După care am replicat cursul și am mers la Facultatea de Medicină Veterinară București. Cu acordul lor am făcut un grup de 20 de studenți și am făcut un modul teoretic, după care am făcut un modul practic la terenul de antrenament din Trângaș, în care fiecare student a venit cu câinele lui, propriu și personal, și ne-am jucat de medicul, l-au consultat, l-au manipulat, l-au întors pe toate părțile, au luat temperatura și așa mai departe. Și au început să învețe ei să identifice momentele în care câinele se simte stresat sau își punea un coleg să-l consulte și să facă lucrurile astea ca să învețe să deprindă semnele pe care câinii le arătau și pe care de multe ori le scăpăm. Pentru că timpul e destul de scurt și toată lumea vrea să afle, sunt sigur, chiar de la prima ediție cât mai multe informații de la voi, aș propune să trecem un pic prin prezentarea pe care Vlad a pregătit-o despre ce înseamnă gentle handling și cum faceți posibilă această interacțiune mult mai ușoară între animalul de companie, între câine și medicul veterinar. Prin urmare, Vlad, hai să dăm share screen și să ne spui în câteva cuvinte ce e pe prezentarea asta, după care să facem apel la prietenii noștri să înceapă să pună întrebări. Sunt sigur că își doresc lucrul ăsta. Eu o să le monitorizez în chat și o să fie bine, ce mai, chiar și în vremuri. Și aș vrea să menționez că practic e o introducere, e o prezentare a ceea ce înseamnă. Nu informațiile secrete le veți afla în următoarele episoade. Adică acum e doar așa ca să vă momim. Că tot cum am aflat azi, că trebuie să presupunem momire întâi. Da, deci prezentarea mea, nu știu, acum o vede toată lumea, George, da? Absolut toată lumea, da. Bun, deci azi vrem să vă prezentăm ce vă vom prezenta, practic. Vrem să facem introducere la introducere. Trebuie spus că primul calup va fi un set de webinarii pentru proprietarii interesați și conținutul este exact ăsta, atât de simplu. Cum să mergem la veterinar fără să ne stresăm câinele din dotare, cum să nu ne stresăm noi, cum să nu se streseze câinele și ușor să învățăm câinele să suporte intervenția veterinară
fără mare stres. Să nu uităm că foarte multe din intervențiile veterinare nu dor. Luarea temperaturii, chiar luarea de sânge, chiar anumite injecții nu dor foarte tare. Însă, din faptul că se creează o stare de stres, câinele ajunge să reacționeze regretabil, atât pentru sine cât și pentru noi. Și atunci, de ce să facem gentle handling? Am scris aici foarte mult text. Ideea este că stresul pe care proprietarii, stresul pe care îl au câinii, are efecte negative asupra intervenției medicale. Ba mai mult, dacă, Doamne ferește, ne trezim cu un cățel care e mai puțin sănătos și care are de ajuns la medic des, pentru câinele ăla toată viața devine un chin pentru simplu fapt că se duce la un veterinar unde nu-i place și ajunge să trăiască o viață de chin, pe care evident această stare emoțională se transmite și la proprietar și evident se transmite și la veterinar. Un câine blând și educat, care este bine educat și poate fi tratat mai des decât medicul veterinar, pentru că ăsta nu se teme, băi, mă mușcă, mă clămpăne, îmi face, îmi trece, și automat trăiește mai mult, pentru că dacă veterinarul nu se teme să rămână singur în cabinet cu câinele, îl poate și trata fără grijă, fără teamă. Și evident, dacă vorbim de un câine care are probleme de interacțiune cu medicul veterinar, costurile vor fi mai mari. Dacă mergem la veterinar și avem un câine care mușcă pe toată lumea, care nu stă să fie injectat, s-ar putea să fie nevoie de 3 veterinari, de 4 veterinari, unul leagă, altul ține, altul țipă, altul. Și atunci sau ne chinuim să-i punem bodnița câte 40 de minute în fiecare zi, că știe că o punem ca să mergem la veterinar și nu vrea să o punem și tot așa. Adică scopurile acestei povești sunt de la sine înțeles, după părerea mea. Bun. Ce vrem noi să vă învățăm cu chestia asta? E vorba de niște cunoștințe teoretice și niște cunoștințe practice, niște exerciții pe care noi o să le arătăm, o să le explicăm cât putem de bine și îl facem pe câine să accepte contextele în care are nevoie de intervenția medică, în care o să-l învățăm să stea frumos, să dea lăbuța ca să-i se ia sânge, o să-l învățăm să stea frumos ca să putem face o ecografie, o să-l învățăm să stea frumos și să nu se sperie în momentul în care intră termometrul în niște zone unde nu răsare soarele. Da? Sunt niște elemente de dresaj specifice și sunt niște cunoștințe minime despre medicină practică veterinară și niște cunoștințe specifice despre cum funcționează mintea câinelui. Primul aspect va fi ăsta. Vom învăța efectiv ce au în cap câinii, de unde știm ce au în cap câinii, cine ne învață chestia asta. Vom aminti câțiva cercetători care au concluzionat lucruri care ne interesează din punctul ăsta de vedere. Vom face evident scurt istoric al situației și vom învăța evident și semne de stres. Ce semne ne arată câinii, cum aflăm că un câine nu se simte bine, cum aflăm că un câine nu-și mai dorește să fie acolo și ce facem în contextul ăsta. Trecem mai departe. O să trecem la etape și exerciții. O să folosim un exemplu, să spun așa, ideal, în care luăm un cățel mic, un pui, și ce îi facem puiul ăla ca să ajungem cu el la vârsta adultă să accepte tot ceea ce înseamnă medicul veterinar. Cum și cât de des mergem la veterinar va ține nu doar de starea de sănătate a câinelui, ci și de necesitatea de socializare cu aparatura medicală, cu medicii, cu costumele specifice, cu mirosul de medicamente. Apoi o să vedem intervenții diferite. O să dăm exemple de câini, ce pot face câini, ce înseamnă tehnici diferite, ce înseamnă și care sunt prioritățile. Pot exista priorități în anumite situații. Dacă avem un câine care e foarte grav bolnav și nu știe să interacționeze corect cu medicul, nu putem să așteptăm să fie dresat ca să poată interacționa cu medicul. Probabil că ai să rezolvi problema medicală a priori și abia apoi o să încerci să îi îndulcești, să spunem așa, bomboana pe care a fost forțat să o înghită. Mai departe, vorbim de intervenții neplăcute care nu pot fi mascate, a căror durere și stres nu poate fi mascat prin ce facem noi, și de câini dificili, câini care vin de acasă cu niște probleme grave de comportament și care în general
cei care au asemenea câini știu foarte bine că se duc extrem de rar la medic. De obicei vine medicul, îi tranquilizează ca să facă cele mai simple și de bază intervenții. Pentru fiecare vaccin câinele e tranquilizat sau este sedat sau este... Și atunci vom vedea cum relaționăm și cu asemenea câini, cum facem să ne fie mai ușor. Și apoi, la fel, situații speciale. Există situația în care câinele nu are voie să mănânce, există situația în care câinele refuză să mănânce, există situații în care nu putem să recompensăm câinele pe masa de veterinar și atunci va trebui să găsim formule de a le aduce acolo înainte, în starea bună, sau pe masa de veterinarului să găsim soluții prin care să-l calmăm. Da? Cam asta este prezentarea mea. Acum o să dau stop share. Și cam asta o să facem noi timp de 5 ședințe. Nu știu dacă m-am încadrat în timp, cred că m-am încadrat cu brio. Cam asta vrem noi să facem. Ideea este, Cristi vine cu o experiență enormă din punctul de vedere al numărului de câini tratați. Eu vin cu o experiență, zic eu, destul de mare din punct de vedere al câinilor dresați. Evident că de foarte multe ori căile noastre s-au intersectat în sensul în care noi am venit cu câini la ei, fie că erau câinii noștri, fie că erau câinii clienților noștri, fie că erau câinii voluntarilor noștri, fie că erau câini, pur și simplu câini cunoscuți. Și am încercat de fiecare dată să îndulcim relația veterinarului cu câinele și cu stăpânul. Avem deja o grămadă de mesaje, o să începem să le citim cât de repede. Asta e tabla de materii, da? În legătură cu asta. Cam asta este. Am văzut. Avem și câțiva proprietari de pisici deja care protestează că e doar despre câini. Din păcate, o să trebuie să ne gândim la alt proiect pentru așa ceva. Va urma cu siguranță și va urma pentru că se aplică și în cazul pisicilor și chiar e nevoie, pentru că pisicile sunt animale mai puțin socializate și de multe ori avem probleme mai mari decât cu câini. E adevărat, teoretic pot provoca daune mai mici decât un câine, dar și acolo e mult de discutat, deci proprietarii de pisici să stea liniștiți că va urma și seria de ateliere pentru pisici. Bun. Hai să începem să vorbim cumva, să trecem prin materia zilei de astăzi, așa cum ne-a setat-o prietena noastră Ioana, și eu fiind moderator cu împrumut tura asta, vreau să, pe lângă a o saluta, vreau să fim și disciplinați, să nu o facem de râs și să trecem prin ceea ce ați discutat și voi și v-ați propus. Până la primele întrebări, poate părea simplă întrebarea, dar ea de fapt conține un curs întreg. Cum interacționăm noi ca proprietari cu câinii noștri ca să le reducem nivelul de stres până să ajungă la veterinar? Ce putem face noi ca proprietari? Trebuie înțeles din start că relația între doi indivizi, atunci când este atât de dezechilibrată din punct de vedere al forței, pentru că orice câine aș avea în casă, el mă vede pe mine ca fiind cel puternic, este, să spun așa, condusă, este sub pătura ideii de a nu speria câine. Este foarte important să am un câine care nu se teme de mine. Și atunci tot ceea ce construiesc în relația mea cu câinele este în jurul ideii de a nu-l intimida, de a nu-l face să se teamă de mine, de a nu-l face să se uite strâmb, să fugă de mine, să nu cumva să intre în conflict cu mine. Cum facem asta? Blândețe, calm, recompensă și o să vedeți din ce în ce mai multe. Pot să spun și eu din punct de vedere al unui proaspăt deținător de pui de câine. Eu spun practic ce am învățat de la Vlad și Vlad mă corectează, de la Vlad și de la colegii lui de la club. Nu trebuie să cerți câinele. Puiul de câine nu trebuie certat până la 4, 5, 6 luni, tocmai în ideea de a consolida relația cu el și de a ne face o relație bazată pe încredere. Câinele practic trebuie să ne vadă pe noi ca cel mai bun prieten al lui, ca omul care nu neapărat îi permite orice, dar ca omul care niciodată nu îl ceartă, nu țipă la el, nu aruncă cu mătura, nu îl bate cu ziarul, nu are niciun fel de interacțiune negativă. Corect? Da. E valabil și în cazul copiilor, asta m-a ajutat și mult.
Am început să înțeleg cumva și să-mi adaptez stilul și cu propriul copil, care la un moment dat devine, cât ai vrea să fii de ok și să nu te enervezi, la un moment dat reușește să te scoată din minți. Dar partea bună pe care practic acest gentle handling ți-o induce este să înveți să te calmezi întâi pe tine, ca să poți să-i conferi câinelui tău o stare de calm, să poți să-l direcționezi către o acțiune pe care el vrea să o facă. De exemplu, el ne roade piciorul, lucru pe care mulți câini sau papucul o fac. Noi să-i găsim atunci o jucărie, o minge, un lucru care să-l facă pe el să creadă că a câștigat practic lupta. Noi am oferit altceva la schimb, dar practic e un câștig în ambele sensuri. Moneda cu care tranzacționezi este încredere. Mie îmi place să folosesc tot timpul paralele astea antropice. Gândiți-vă dacă vă doriți un fiu care vă spune ce note proaste a luat, sau vă doriți un fiu care se ascunde de voi. Sau o fiică, da. Aceeași discuție este și în cazul câinelui. Ne dorim un câine care să nu se teamă să fie vulnerabil în fața noastră. În ceea ce mă privește, am cumpărat după vreo 3 luni de când a venit în familie bișonul Bobby, am cumpărat o carte care e populară pe piață, cum să-ți aduci cățelul, dar asta a avut darul să mă întristeze, așa că mi-am dat seama că pentru toate era cam târziu. Apropo de importanța primelor luni de viață, și am zis, ne-am descurcat noi, dar acum vedem ce. Și n-am mai continuat să citesc cartea aceea, pentru că aparent o dădusem în bară total. După primele 3 luni, cumpărasem 3 luni mai târziu cartea. Și atunci ce pot să spun eu că niciodată nu e prea târziu. Întrebarea este... Că noi... Scuze. Da. Zi, George. Nu, era Cristi Crista care vrea să continue. Nu, eu vreau să spun că noi am lucrat cu câini din adăpost, câini care au fost abuzați, care au avut experiențe destul de traumatizante. Și totuși am reușit să recuperăm mare parte din comportamentul pozitiv pe care îl doream sau încrederea în oameni. Deci nu cred că e prea târziu. Poți să te apuci să o citești și acum, chiar dacă are 7 ani sau cât ai zis că are bișon. Are 7 ani, da. Un bișon prin firea lucrurilor nu pune aceleași probleme precum rasele pe care le-am văzut la Clubul Câinilor Utilitari, și unde ne-am bucurat foarte mult să filmăm o serie de clipuri. Tot așa, între timp e iarnă, dar era o toamnă târzie, se cam speriau ei de dronă. Credeam că facem o mare șmecherie filmându-i de sus, dar n-a fost chip. Hai să începem cu câteva întrebări până să mai mergem pe desfășurătorul nostru. Uite, Alex Randy zice așa: am un cățel metis de husky de 1 an și 2 luni. Vreau să întreb cum îl pot face să nu mai mănânce de pe jos. Bun, nu e fix pe topicul nostru, dar un cățel care, toți căței își doresc să mănânce de pe jos. Acum, dresajul presupune pe jumătate să convingem câinele că ceea ce îi cerem noi este ceva profitabil pentru el. Cealaltă jumătate din dresaj trebuie, în modul cât mai blând cu putință, să explicăm câinelui că nu este posibil să facă altfel. Și atunci, cu ajutorul unei lese, cu ajutorul unor exerciții de dresaj de captare a atenției câinelui, ușor aducem câinele în situația să prefere să ne acorde atenție decât să mănânce de pe jos. E un set de exerciții. Prima oară învățăm câinele să ne acorde atenție, este recompensat pentru asta. Învățăm câinele să ne acorde atenție, recompensat pentru asta. După care, cu ajutorul lesei, ne asigurăm că chiar și în situații de distragere, câinele, neputând să facă altceva, fără să fie neapărat certat, ci neputând să facă ceea ce își dorea, va recurge la ce știe, respectiv se va uita la noi. Și atunci îl vom recompensa că se uită la noi. Și încet își va crea acest reflex. Și de fiecare dată când noi vom da comanda de captare a atenției, el ne va acorda atenție chiar dacă are ceva tentant pe jos.
Dar e un proces evident. Automat multe întrebări vor fi off-topic, de asta vă propun jocul ăsta. Mergem pe topic și facem un contrapunct cu câteva întrebări la care răspundem scurt de la prietenii noștri care deja ne scriu într-un număr foarte, foarte mare și de asta și răspunsurile să trebuiască să fie scurte pentru că avem foarte multe întrebări. Ioana Sanfiroiu, am 3 câini, ce să le fac să nu mai alerge mâțele? Dacă le prinde, le omoară. Dacă îl prinde, îl omoară. Stați, am pus aiurea întrebarea pentru că de fapt spune că acest cățel aleargă pisicile și el intră în probleme. Dacă îl prind, cățelul îl omoară. Atunci se lasă să alerge doar în locuri fără cățel, fără pisici. Nu, asta e destul de greu să înveți un câine să socializeze cu pisicile sau pisicile să socializeze cu un câine, mai ales când nu ai acces la amândouă. Adică nu putem să ieșim cu pisica într-un parc de câini să ne așteptăm ca toți câinii să o placă sau să se împrietenească cu ea. E clar, un câine trebuie socializat și introdus într-un mediu în care există pisici blânde care nu îl vor ataca. Pentru că altfel și noi dacă ieșim pe stradă și oamenii încep să arunce cu pietre în noi, probabil la un moment dat nu vom mai ieși pe stradă sau vom căuta străzi unde nu există oameni sau vom arunca și noi la rândul nostru cu pietre. Și ultima întrebare din prima rundă scurtă. Cristina Pasco te întreabă cum îl pot ajuta pe Teddy să scape de ticuri. Când este alintat începe să se scarpine la ureche, n-are nicio problemă la urechiușe, sunt periodic curățate. Când este alintat? Când este alintat, începe să se scarpine la ureche. Uite, Rafael a și pus pe ecran. A și pus pe ecran întrebarea. Bun. Păi, trebuie văzut, adică dacă scărpinatul ăsta la ureche îi provoacă daune, el va fi oprit prin redirecționare. Îi oferim altceva de făcut. Îl alintăm în așa fel încât să nu aibă timp să se scarpine la ureche. Dacă Teddy se scarpină la ureche și nu-i provoacă niciun fel de daune, putem să o lăsăm în pace. Este o formă a lui de a-și exprima emoția puternică, pozitivă sau poate chiar conflictuală. Există posibilitatea ca Teddy să vină la alintat și pe de o parte să-i placă faptul că e mângâiat, pe de o parte să-l streseze mâna stăpânului atât de intruzivă pe corpul lui. Trebuie văzut în tot cazul. Facem tot posibilul să-l calmăm, facem tot posibilul să-l redirecționăm, folosim recompensa alimentară ca să îndulcim situația și vedem dacă obiceiul rămâne. Dar dacă obiceiul nu provoacă alte daune, nu mi se pare ceva care să ne panicheze. El poate să rămână cu scărpinici de bucurie și. Bun, asta a fost prima rundă de întrebări și răspunsuri. S-au mai adunat vreo 20 între timp, ar trebui să stăm toată noaptea, dar asta e, va trebui să înțelegeți că răspundem pe măsură ce vin tuturor. Oricum, mi se pare fantastic pentru o întâlnire la prima ediție să ai constant vreo 250 de privitori și să vină atâtea întrebări. Eu zic că ceva ați făcut, domnilor, bine. Nu, George, ți-am spus că noi suntem frumușei, așa. Asta e. Atunci o să încercăm pe măsura în care ne permite și nouă timpul să și răspundem întrebărilor. Sigur că da, sigur că poți să iei de la celelalte pagini. O să încercăm să dăm răspuns iar. Următoarea întrebare, revenind la gentle handling, se referă la perioada critică a cățelului, la primele 16 luni în care învățăm să trăim cu puiul de câine. Cum depășim cu bine perioada asta? Din punct de vedere al gentle handling-ului, atunci este și perioada când interacționează cel mai mult cu medicul. Și exact cum a spus și Vlad la început, și noi ca medici veterinari ne dorim să avem pacienți educați, pacienți care vin la noi fericiți și atunci contează foarte mult și ce imprimă proprietarul despre vizita la medicul veterinar și despre ce se va întâmpla acolo. Dacă ei vor ajunge doar în momentul în care au nevoie sau nu știu, la vaccin, când practic le produce înțepătură, atunci e posibil să plece cu o impresie mai puțin plăcută de la noi și să nu-și dorească să revină. Dacă
reușim să-i scoatem din această stare, noi jucându-ne cu ei, făcând și alte lucruri, recompensându-i, proprietarul aducându-l mai des la cabinetul veterinar doar pentru socializare și, bineînțeles, medicii de acolo și personalul acceptând această situație, cred că din punct de vedere medical și al socializării cu veterinarul, să spun, vom trece cu brio. Despre restul las pe Vlad să vorbească. Da, e important că dacă în primele 16 luni creăm o relație bună cu câinele, după aia evident viața va fi mai ușoară. Dar există câini care trec foarte bine prin perioada asta critică și perioada critică pentru ei de fapt devine perioada în care au nevoie mai des la veterinar. Există căței care, pentru că nu au dezvoltat o relație bună cu stăpânilor, nu au dezvoltat o relație bună cu veterinarul generic sau cu un veterinar anume în anumite cazuri, la bătrânețe, când încep problemele de sănătate, apar dificultățile și atunci devine lucru. Atunci este extrem de grav. Deci depinde de situație. De asemenea, așa cum spunea Cristi, noi am lucrat cu mulți căței care veneau de pe stradă, de pe câmp, care n-au văzut în viață primele 16 luni, n-au văzut oameni poate. Și atunci lupta este să reușești să negociezi cu câinele ușor până când îl aduci în starea de colaborare, să spunem, în starea în care să vadă profitabilitatea relației cu tine. Până vrea să semneze pactul, tratatul de pace. Exact. Ideea e că mulți proprietari de câini, am auzit de foarte multe ori, două aspecte. Unul, au un câine sănătos care n-a avut nevoie să vină la veterinar și atunci pentru el veterinarul e ceva străin, dubios și nu știe cum să-l perceapă. Și doi, la mână, câinele meu nu are nevoie de dresaj pentru că mă înțeleg cu el, e cu minte. Problema e că înțelegerea asta e cumva la mica înțelegere între câine și proprietar. Adică el până în momentul respectiv n-a făcut nimic ca proprietarul să se gândească, băi, câinele meu are o problemă sau ar putea să apară o problemă. Și atunci problema începe atunci când nu ne mai înțelegem cu el. Pentru că un câine care toată viața lui a fost cu minte, la un moment dat începe să muște pe stradă sau la un moment dat începe să fie foarte speriat când vede o bicicletă sau habar n-am. Deci e vorba de, asta cred eu și asta am înțeles eu din toată treaba asta cu dresajul, că dresajul ăsta se aplică în primul rând proprietarilor. Deci eu mă duc la dresaj ca să învăț eu să interacționez cu câinele meu. Am un ciobăneș german de 4 luni care a fost destul de traumatizat, dar nu în sensul negativ neapărat, dar a avut o problemă de sănătate care a trebuit să stea mai mult prin cabinet și prin spital, a suferit mai multe intervenții chirurgicale. Și atunci cumva, da, a trebuit să lucrez cu el și a trebuit să începem de vreme să interacționăm și să-l remotivăm, să-i recăpătăm încrederea, noi ca oameni. Iar eu să învăț să mă educ ca și proprietar și să înțeleg toate nevoile pe care le are și toate așteptările. Până la urmă, nu putem să așteptăm de la oamenii din jur să fie ok cu câinele nostru, dar noi să nu știm cum să reacționăm cu el și cum să interacționăm cu el. Da, pentru că va trebui să vă asumați succesul la întrebările la care nu o să reușim în seara asta să răspundeți. Vă luați în serios promisiunea că o să le răspundeți în chat-ul acolo unde acestea rămân. Următoarea exact, are legătură. Diana Ruxandra ne scrie așa: ca medic veterinar abia așteptam live-ul pentru a învăța ceva trucuri pentru a putea ajuta cât mai bine pacienții mei care sunt răsfățați, serioși, agresivi, pe care de multe ori proprietarii nu îi pot stăpâni suficient de bine. Felicitări pentru idee. În seara asta noi avem un webinar care este dedicat proprietarilor, însă pe data de 17, fix săptămâna viitoare, azi e joi, nu e în aceeași zi, joia viitoare, de la 8 fix, avem o sesiune închisă pe Zoom. Avem o sesiune închisă pe Zoom dedicată special medicilor veterinari, care va fi așadar cu circuit închis și aceeași temă despre ce înseamnă gentle handling va fi dedicată medicilor veterinari și veți afla de pe pagina Seva din timp de ea și Vetro și Ceva Pufos și toți partenerii. Prin urmare, pot să dau vestea asta bună că de azi într-o săptămână vă veți vedea cu doctorul Cristian Cristea și cu Vlad Popescu doar în formulă
profesională cu medicii veterinari. Azi stăm de vorbă cu proprietarii, dar ne bucurăm foarte mult că ni s-au alăturat și medici veterinari. Pentru că, apropo de ei, următorul topic e tocmai acesta. Ce să cerem de la medicii noștri veterinari ca proprietari ca să devină prietenii patrupezilor noștri și cum facem ca interacțiunea asta să fie cât mai plăcută? Evident, de-aia abordăm chestia asta în ambele sensuri. Este foarte important să avem parte de un tratament bun. Câinele să aibă parte de un tratament bun atât acasă cât și la veterinar. Noi, ca stăpâni, va trebui să cerem medicilor veterinari cu care interacționăm să se ridice la un anumit standard, măcar în sensul în care să aibă blândețea să-mi accepte mie ca stăpân capacitatea de a-mi coordona propriul animal. Adică eu îmi contenționez, cu ghilimele de rigoare, eu îmi contenționez câinele pentru vaccin, eu îl pun în poziția de a primi o ecografie, medicul veterinar trebuie să-mi dea voie să intru la el în cabinet cât de des posibil, chiar dacă nu e neapărat o consultație, ci doar un antrenament, doar o joacă. Și ușor, ușor sperăm noi, medicul la veterinar, să zică: nu, vreau și eu să învăț gentle handling. Bine, acum mulți dintre colegii mei, nu doar Diana, pe care o salut, sunt interesați de acest gentle handling și deja se discută în grupurile noastre despre cum să ne ajutăm mai mult pacienții, mai mult decât prin actul medical, pentru că sunt numeroase studii care au demonstrat că un animal sau un pacient, indiferent că este om sau animal, mai puțin stresat se va recupera mai repede, mai rapid. Deci este și în interesul nostru să facem acest lucru, dar pe scurt, ce trebuie să-i cereți medicului veterinar? Să aibă răbdare cu voi și să fie interesat de acest lucru. Pentru că, până la urmă, dacă medicul consideră că el trebuie să contenționeze animalul sau că nu are timp să ofere jumătatea aia de oră sau, 15 minute în care animalul se acomodeze în cabinet, nu putem obliga pe nimeni să abordeze această practică. Dar eu cred că din ce în ce mai mulți dintre colegii mei vor fi receptivi și sunt deja receptivi la acest mod de a interacționa cu animalele. Și atunci cred că asta, trebuie să întrebați dacă sunt de acord, unul la mână, doi la mână, trebuie să aibă răbdare și timp, bineînțeles, ca să poată interacționa în acest fel. Dar niciodată nu vom, l-a spus mai devreme, trebuie să-și contenționeze proprietarul animalul. Da, corect, dar medicul trebuie să-l învețe, pentru că mulți proprietari nu știu cum să contenționeze un câine și atunci există alte metode decât acelea cu botniță și ținut de zgardă în sus sau știu eu, ținut picioarele și culcat pe podea, care nu sunt traumatizante, dar totodată care protejează și medicul veterinar, că până la urmă și noi lucrăm cu mâinile și trebuie să avem grijă de ele sau de față, că de multe ori ne apropiem fața de pacienți. Și sfatul meu este să fiți totuși deschiși și să înțelegeți și temerile veterinarului, medicului veterinar, și totodată să nu-i puneți în pericol, pentru că au fost multe cazuri în care proprietarul ne garanta și ne dădea cu semnătură că acel câine n-a mușcat niciodată și întotdeauna există o primă dată. Deci să facem chestia asta în momentul în care suntem siguri pe câinele nostru, pentru că, într-adevăr, toți câinii pe care îi tratăm de la club nu au dat niciodată vreo dovadă de agresivitate. Dar la un moment dat, când a venit prietenul nostru Romică cu Billy la cabinet, eu îl consultam și Billy a început să mă lingă pe mână și eu zic: uite mă, Romică, ce prietenos e Billy, vezi că îi place de mine, mă pupă. Și atunci am aflat și eu că linsul acesta nu poate, adică nu înseamnă neapărat că ești fericit, că e relaxat, ci înseamnă și lasă-mă în pace, te rog eu frumos, că nu mai închep de tine. Și atunci trebuie să știm când să ne retragem, noi ca medici veterinari. Proprietarul, bineînțeles, trebuie să poată identifica momentul de stres maxim la care vrea să-și supună animalul. Și dacă nu este o manoperă care îi salvează viața, dacă nu vorbim de un animal care este o urgență și care trebuie intervenit, cred că trebuie să existe această colaborare și înțelegere de ambele părți și medicul să poată spune: ok, cred că putem continua mâine sau peste o săptămână sau peste un timp, peste jumătate de oră, du-te, lasă-l, plimbă-l puțin să se relaxeze, relaxează-te și tu.
și ne vedem în 30 de minute sau într-o zi sau în 2 sau în 7, nu contează, și proprietarul trebuie să știe când să ceară această amânare, dar totodată să nu piardă încrederea în medicul veterinar atunci când spune că ok, mai trebuie să stăm 5 minute pe masă ca să avem un diagnostic sau ca să vedem ecografic dacă acest câine mai are vezica integră sau nu. Da, ce trebuie înțeles de aici ca proprietar este că medicii ăștia veterinari au un atașament aproape irațional față de propriile mâini și trebuie respectată chestia asta, adică nu e ok să punem în pericol pe nimeni. Și atunci, pe de altă parte, acesta e și motivul pentru care cel mai des medicul veterinar, dacă vede un stăpân, să spunem așa, stăpân pe sine și pe câinele lui, preferă colaborarea decât să se pună în situația în care câinele să muște pe cineva. Ok, sesiune de întrebări și răspunsuri rapide. Reca Sipoș are un chihuahua de 1 an. Întrebarea, de fapt, spune așa: când așteptăm la veterinar, e super stresat afară, în schimb, în timpul tratamentului se comportă ok. Cum aș putea reduce stresul respectiv cât așteptăm afară până ce intrăm la tratament, ca să intre ca la spa câinele? Asta e adăugirea mea. Hai să începem să contracondiționăm câinele. În primul rând, dacă de fiecare dată există posibilitatea ca pe masă câinele se comporte ok, dar să nu se simtă ok. Pe masă, când vede că chiar nu mai are nicio șansă să evite intervenția, nu mai manifestă starea oribilă pe care o simte în om. Hai să contracondiționăm. Hai să ajungem în acea sală de așteptare și fără să fim consultați. Hai să ajungem în acea sală de așteptare ca din când în când acolo să ne jucăm, să primim recompense, să fie distractiv. Hai să interacționăm cu medicul veterinar și în alte situații decât alea în care urmează să fiu înțepat, pipăit prin tot felul de locuri unde nu-mi place și etc. Adică hai să îmbogățim experiența asta și să contracondiționăm. Asta nu e doar locul ăla nașpa unde se întâmplă lucruri oribile, ci este un loc unde se întâmplă și lucruri mișto. Primez recompensă, sunt mângâiat de toată lumea, ce drăguț e. Și ușor, ușor, dacă nu suntem abuzați la fiecare vizită, cred eu că cățelușul se va simți un pic mai bine. Nu știu dacă va intra chiar ca la spa, dar poate nu va mai intra ca un miel la tăiere măcar. Dar există și varianta cealaltă, nu? În care câinele de-abia așteaptă să ajungă pe masă, el e stresat afară. Adică există și situația asta. putea să înțeleg. Da, există și situația în care câinele de fapt are o anxietate de așteptare, vrea să intre mai repede, vrea să vadă ce dă veterinarul. Sunt și situații de astea. Nu știu dacă e cazul. Adică își dorește vaccinul sau își dorește să pună mâna veterinarul pe el. Nu, nu cred că e cazul ăsta, pentru că altfel prietena noastră nu s-ar fi plâns, nu? Dar există și situația în care câinele pur și simplu nu mai e dispus să aștepte, vrea să intre primul la coadă. Și atunci trebuie să-i găsească ceva de făcut afară, nu? Cât așteaptă. Da, exact, tot o contracondiționare până la urmă. Da. Adică o bandă de alergat pusă în fața cabinetului veterinar unde e chihuahua să alerge, cred că ar fi o soluție. Exact. Claudia întreabă dacă poate dezvăța un câine de un comportament prost doar cu recompense sau trebuie și pedepsit. Adică, ce zicem noi, cum ar zice englezul, băț și morcov. Bun. Deci nu. Evident că o formă de pedeapsă este necesară. Problema este cum facem să aplicăm acea pedeapsă cât mai puțin invaziv, cât mai puțin agresiv, cât mai puțin oprimant pentru câini. Și există soluții destul de simple. Și anume, noi trebuie să pornim de la principiul enunțat de Conrad Lorenz. Nu începe acum să despri ce urmează. Secretele, da. De apetență inhibată. Adică, dacă eu reușesc să intervin în traseul ăsta, câinele are un traseu prin care își obține o recompensă, spunem noi, ilegală, da? Mănâncă de pe jos, balegă, să spunem. Dacă noi reușim să intervenim pe traseul ăsta înainte ca respectivul să se recompenseze cu balega respectivă și intervenim undeva unde el încă are o apetență, își dorește, de-abia se apropie, și acolo pur și simplu, în loc să-l certăm, să-l batem, să urlăm la el, pur și simplu îl tragem de lesă și îl recompensăm pentru faptul că vine la noi, chiar dacă el nu vine neapărat intenționat, cred că reușim să reducem probabilitatea repetării acestui comportament. Sigur, metoda blândă, metoda umană, metoda respectuoasă față de câini
este mai grea, mai lentă, mai enervantă, dar dă rezultate foarte solide și în același timp prietenoase cu noi și cu câinele nostru. Da, două întrebări care sunt asemănătoare, cumva, Alexandra și Iulia. Alexandra spune că are o cățelușă care e foarte fericită când plecăm cu mașina la veterinar, însă atunci când ajungem acolo începe și tremură și stă numai la ușa cabinetului. Bun, bănuiesc că nu are de unde să știe dacă chiar de fiecare, probabil că mai pleacă cu mașina și în locuri plăcute, în parc sau în alte parte. Cum aș putea să o calmez? Are aproape un an și nu este castrată încă, asta e un detaliu de culoare. Iulia zice așa, probabil se leagă cumva, am un mops de 1 an și 7 luni, foarte sociabil, însă mersul la vet e mersul la tăiere, codița jos, tristețe. Plănuiesc să-l duc la un set de analize de bază. Mereu a trebuit să fiu de față la toate controalele, pentru că în relația noastră eu sunt cea care îl apără. Păreri și comentarii, domnilor, mi se cer. Frica cățelului. Cred că ar fi bine să-l susțină, nu să-l apere, că nu are de ce să-l apere, adică nu l-a dus la un dușman, l-a dus la o persoană care teoretic încearcă să-l ajute și practic asta se întâmplă. Eu asta i-aș recomanda din punct de vedere al proprietarului de câine, nu al medicului. După care să vorbească cu medicul și să-l facă să înțeleagă că are un câine mai anxios sau un câine mai dependent de persoana ei. Deci asta cred că, iarăși, odată ce noi înțelegem și Vlad a venit și mi-a spus că el trebuie să intre neapărat cu Cealapa în cabinetul de consultații, pentru că Cealapa se simte mai bine și eu am văzut că pot interacționa mai ușor cu ea, n-a fost nicio problemă. Pe partea de dresaj sau cum să-l condiționăm. E motivul pentru care cele două fete, nu, trebuie să ne urmărească. Exact despre asta vom vorbi. Și da, până la urmă la fel, trebuie să contracondiționăm, să încercăm să îi arătăm câinelui că la veterinar nu urmează tăierea. Noi știm că nu e tăiere, câinii nu știu. Noi trebuie să ușor să le explicăm că la veterinar nu se întâmplă numai lucrurile. Cum le explicăm pe limba căților? O să discutăm pe larg în seminari, în webinariile astea care vor începe pe Facebook. Asta fiind, ca să mai spunem o dată, asta este prezentarea prezentării. Asta este o chestie de salut, oameni buni, am revenit pe internet și de data asta sperăm să o ținem tot așa, să nu ne mai întrerupem. Cum recomandați să instruim copiii să facă gentle handling cu câinii din familie sau cu stray dogs? De la Alina, o salutăm. Salutări! Salut! Cum instruim copiii, la fel ca pe noi. Copiii trebuie supravegheați. Singura diferență între un copil și un adult, după ce învățăm lucrurile de bază, este regula de aur. Copilul nu va fi lăsat, dacă vorbim de un copil mic, nu știu, până în 5-6 ani, care la un moment dat poate avea un comportament imprevizibil și de multe ori poate fi mai imprevizibil decât câinele, nu îi lăsăm singuri, stăm în permanență și supraveghem. Iar tehnicile vor fi aceleași pe care le vom dezbate în episoadele următoare. În esență, este un balet foarte important și greu de pus în practică să ai în aceeași casă mai mulți copii. Să ai în aceeași casă copii și câini este iarăși un balet important, pentru că de multe ori copiii înțeleg la fel de multe ca și noi, însă ei nu se pot abține. Nu cred că un copil care a trecut de vârsta de 3-4 ani are probleme în a înțelege că pe câine îl doare dacă faci știu ce. E foarte greu să-l convingi să se abțină să facă ceea ce vine să facă și atunci de aceea blândețea, bunul simț ne va face să-i supraveghem și ușor să putem determina un outcome sau altul. Dar acum să nu denigrăm copiii, că sunt și adulți care nu se pot abține în a face. Absolut, adică nu e o chestie nu ține de vârstă. Uite, acum vine perioada sărbătorilor, să vă văd eu pe voi adulților de la câte vă abțineți și cât. Și vorbim după aia. Ok. Sonia, eu am un caz interesant, spune. Din fericire, cățelul meu nu doar că se teme de vizita la veterinar, ci nu doar că nu se teme,
ci se bucură și trage în lesă când își dă seama unde mergem. Și a trecut și prin episoade mai dureroase sau care credeam că sigur îl vor înfricoșa. Vreau să înțeleg și eu ce se întâmplă în capul lui, de ce se bucură. E prietenos by default cu toată lumea, dar și bucuros că merge la medicul veterinar. Probabil respectivul medic deja, voluntar sau involuntar, a aplicat niște tehnici corecte și a știut cum să câștige încrederea câinelui și să-l scoată din starea de stres pe care a provocat-o. Adică finalul a fost fericit întotdeauna, indiferent de ce s-a întâmplat pe parcursul vizitei. Asta cred eu. Da, și eu cred că este vorba de o concurență a unor factori pozitivi. În primul rând, nici stăpânul, nici veterinarul nu sunt tâmpiți. Sunt niște oameni blânzi și buni care fac tot posibilul ca lucrurile să iasă bine. Pe de altă parte, foarte probabil că și câinele nostru are un make-up emoțional, o structură emoțională care îl face să aprecieze interacțiunea cu medicul veterinar, chiar dacă ea vine și cu niște costuri mai puțin plăcute. Adică accept să fiu înțepat, să fiu tăiat, să fiu, nu știu, manipulat într-un mod care nu-mi place, dar faptul că sunt mângâiat, sunt răsfățat, sunt în centrul atenției, e o plată destul de mare pentru asta. De fapt, tot ce vom învăța noi de pe parcursul chestii astea va încerca să convingă toți câinii că interacțiunea cu medicul veterinar va pune pe el într-o situație favorită, în care va fi în centrul atenției și va trebui și el să plătească prețul, și anume să fie injectat, să fie consultat, să trebuiască să îi se ia sânge și etc. Adică noi ăsta este traseul. Câinele ei este acolo și este meritul medicului veterinar, este meritul stăpânului și meritul câinelui. Noi, restul cu câinii noștri mai puțin entuziaști, încercăm să prindem și noi acest tren. Despre asta e vorba. Da, sunt mai multe mesaje care se referă la câini care nu scapă de obiceiul greșit, spun prietenii noștri de pe Facebook, de a mușca la diverse vârste, dar ca să fac o medie așa, e vorba de căței de până un an. Nu e un obicei greșit, adică e ceva fiziologic normal să muște, că și copiii mușcă și copiii zgârie, adică pentru un câine cu atât mai puțin nu e ceva greșit să muște. Ideea e de ce mușcă, trebuie să aflăm care este, în afară că practic ei așa își descoperă tot universul și copilul bagă în gură, orice chestie o bagă în gură pentru că așa cunoaște el în momentul la acea vârstă. Și căței sunt la fel, adică ei odată mușcă ca să cunoască și descoperă o grămadă de texturi, gusturi și așa mai departe. Și în al doilea rând mușcă ca să se joace, mușcă că își schimbă dinții, mai ales dacă vorbim de vârsta 4-6 luni. Deci nu e un comportament anormal, e vorba de cum vom condiționa noi comportamentul ăsta pe viitor, astfel încât să-i facem să muște, în ghilimele, doar când trebuie să muște din jucărie sau când trebuie să mănânce sau nu să ne muște de picioare, să ne muște de papuc sau mai sunt căței care ocazional mai mușcă și de mână, picior și alte părți ale corpului pe care n-ar trebui. Dar, repet, trebuie văzut când le fac și de ce le fac. Și bineînțeles să nu fie o cauză medicală pentru care el face chestia asta. Ok. Dar să ne zică și Vlad ceva. Ce să vă zic? Exact asta cred și eu. E normal, noi vrem să modulăm de fapt comportamentul ăsta. E foarte important. Există comportamente ale câinilor care sunt absolut naturale. Și atunci, fiind niște comportamente naturale, noi nu vrem să le inhibăm complet. Nu vrem să transformăm căței în niște roboți. În primul rând pentru că nu o să ne iasă. Nu, poate ne-am dorit asta. Dar și pentru că câinii totuși nu sunt roboți. Și atunci e normal să existe niște asemenea comportamente. E important să le modulăm, să le aducem într-o formă pe care noi să o putem accepta. Adică să nu ne mănânce efectiv pantofii, mâinile și alte asemenea lucruri. Da, ce mă bucură pe mine e că ați stârnit un interes foarte mare prin numărul întrebărilor și prin ceea ce întreabă prietenii noștri de pe Facebook. Din fericire, majoritatea întrebărilor... Eu cred că este și rolul sau meritul moderatorului, că dacă era Cristi Marinescu, nu știu dacă aveam atâtea întrebări.
Îl salutăm, te salutăm. Nu știu dacă Cristi este online. Am să rog colegii să simtă taie asta experiment. la montaj. Rafael, asta o tăiem când prelucrăm materialul. Vreau altceva să zic, de fapt. Ideea era că multe dintre răspunsurile la întrebările foarte specifice care au venit sunt cuprinse exact în tabla de materii pentru următoarele 5 întâlniri despre care vorbea Vlad Popescu pentru săptămânile viitoare și vom avea din fericire timp să detaliem pentru fiecare dintre aceștia. Am o ultimă, pentru că suntem aproape de final, mai avem câteva minute. A pus aici prietena noastră Ioana o ultimă întrebare pe propria ei tablă de materii și n-aș vrea să închidem. Cumva are legătură și cu atmosfera asta de sfârșit de an. Cum să învățăm de la câini și împreună cu ei ce înseamnă armonia asta de cuplu câine-om. Fac o mică paranteză, mă uitam aseară la un episod din Star Trek, cred că tuturor ne place Star Trek-ul sau ar trebui, și un personaj de acolo, extraterestru evident, era șocat de relația profundă pe care oamenii o au cu animalele lor de companie și felul în care își transferă ei atât de mult din ființa lor și cât de mult investesc până la urmă, că e o investiție sufletească într-o asemenea relație. Și cred că asta discutăm și noi, nu noi extraterestri și oamenii. De multe ori vedem în câinii noștri niște ființe care ne sunt de-a dreptul superioare prin felul în care se comportă. Aș vrea să închidem cu tema asta a armoniei de cuplu câine-om. Aveți peste 11 ani de experiență directă, ați putut nu doar ca proprietari, ci și ca medici, ca oameni care lucrați cu câini de aproape, să urmăriți felul în care funcționează. Ideea că avem 6 ani de cuplu, ca proprietar și medic de armonie. Deci... Da, de care iată că nu ne-am omorât încă între noi, deci e bine. Eu cred că e important, pe de o parte, să încercăm să nu ne creăm un ideal prea greu de atins. Armonia pe care o dezvoltăm cu câinii noștri nu va fi și nu trebuie să fie perfectă. Cred că e important să înțelegem că suntem două ființe, fiecare cu capriciile lui, și că a reuși să relaționăm împreună, a reuși să ne plimbăm, a reuși să ne jucăm împreună, a reuși să parcurgem etapele vieții împreună, este în sine o realizare. Nu vreau să proliferez teorii neștiințifice, dar cred cu tărie că noi suntem foarte aproape de a ajunge să fim o veste bună în existența câinelui nostru și cred cu tărie că câinele nostru este o veste bună în existența noastră. Și atunci asta este credința de bază pentru care m-am apucat de meseria asta. Și cred că pentru asta merită să muncim și să investim. Și fiecare curs ca al nostru, care nu este nici soarele de pe cer, nu este nici cel mai prost curs pe care îl veți face vreodată, fiecare din cursurile astea vă ajută ușor să vă umpleți biblioteca cu soluții pentru niște situații specifice. Pentru că până la urmă viața este compusă din aceste situații mici, momentele epocale fiind puține și rare. Cel mai des sunt momente de astea mici care ne chinuie în fiecare zi. Și cred că cursul nostru, cum va fi structurat așa, vă va ajuta să vă îmbogățiți repertoriul față de câinele vostru. Cam aia e ce vroiam eu să transmit. Da, și eu cred că ideea de bază este cum reușim să avem încredere în câinele nostru și cum îl facem pe el să aibă încredere în noi. Și
Cred că cel mai simplu mod de a vă face o idee despre ce urmează să facem este să citiți Micul Prinț, care vă ia, 10 minute, că îl citesc aproape în fiecare seară, și Bunul Dinozaur. Și acolo vă spun, veți vedea și cum ne văd animalele pe noi și cum vedem noi animalele. Sau cum ar trebui să le vedem. Da, unii se Deci atât Cristi nu s-a temut deloc să răspundească chestiile științifice. El s-a aruncat de-a dreptul în literatură, niciun fel de jenă. Eu am fost mai reținut așa. Așa, aproape îmi pare rău, știu. La Clubul Câinilor Utilitari cu câți bișoni ai lucrat? Nu, să știi că am lucrat cu bișoni și aici chiar vreau să discut și chestia asta. Cu altul ar fi 2, dacă Nu. 40% din întrebări sunt despre bișoni, de asta. E foarte important. Câinii mici și câinii foarte blânzi, de foarte multe ori nu sunt tratați cu atenția cuvenită. Faptul că un câine este blând sau un câine este incapabil, că e mic, e incapabil să ne ucidă și să ne rupă mâinile, nu înseamnă că el se simte mai bine la veterinar. Noi trebuie să-i tratăm pe toți cu respect, trebuie să-i tratăm pe toți cu atenție, ca și cum înțelegem că ei suferă la fel de mult ca și un Rottweiler. Să nu credeți că Rottweilerul suferă mai tare decât un bișon. Suferă amândoi la fel. Numai că Rottweilerul, fiind mai mare și mai puternic, se simte mai capabil să răspundă challenge-ului. Bișonul, săracul, de cel mai des se supune pentru că nu prea are altă cale. Dacă învățăm cum să relaționăm cu el, îi vom face un mare bine și la rândul lui ne va face nouă. Și peste câteva mii de ani s-ar putea să devină specia dominantă pe pământ. De-aia mai să citiți Bunul Dinozaur. O să vedeți altă întorsătură pe care o putea lua lumea. Ideea e că a pus punctul pe i. Practic, trebuie să învățăm ce e mai important pentru un câine în relația pe care noi avem cu el. Dragostea și ținutul în brațe și pupatul sau respectul pe care îl oferim. Că sunt mulți câini, chiar și bișoni, care chiar și ținutul în brațe de către proprietar la un moment dat devine agasant și excită într-un fel negativ. Domnilor, vă mulțumesc foarte mult pentru seara asta frumoasă. Mulțumesc tuturor celor care au adresat întrebări. O să le citim din nou și acolo unde este cazul revenim cu răspunsuri concrete. A fost doar un teaser, da? Proiectul Vet Talks abia este inaugurat în seara asta și am vrut neapărat, chiar dacă e final de an, nu prea se lansează proiecte noi în decembrie, dar uite, am vrut să facem noi și mai ales în pandemie față de cum face lumea și să-l lansăm până să se închidă anul și să vă facem poftă să urmăriți aceste sesiuni. Urmăriți canalele, paginile de Facebook unde se difuzează adevărate comunități, unde se difuzează acest live și veți afla informații despre când ne vom revedea și data viitoare. Unul dintre ele este Roa de Ulfi. Unul din canalele acestea este Roa de Ulfi. Da. Și acolo chiar puteți vedea ce înseamnă, asta încercăm să facem, ce înseamnă viața cu un pui de câine. Și cred că vă va ajuta și să luați decizia dacă vă luați sau nu un pui de câine. Pentru că și aici e de discutat mult, dacă suntem în momentul în care este oportun să luăm această decizie. Și după aia o să vedeți cum vă blestemați zilele în primele 16 luni. Dar după care merită, m-a asigurat prietenul meu Vlad Popescu. Adică eu mi-am luat un câine după 20 de ani, cred că după ce n-am mai avut un pui de câine, am avut doar câini adulți. Dar da, deci și pe Roa de Ulfi să intrați, să vă uitați. Vlad, ultimele tale cuvinte pe seara asta. Nu, pe seara asta. Exact, pe seara asta sperăm că nu sunt ultimele cuvinte. Ce să spun? Sperăm să nu dezamăgim și vă așteptăm cu drag. Nu vă putem spune eu și Cristi acum care sunt următoarele programări, iată le aflăm și noi în direct. Dar dacă o să vă aducem în seara asta. Exact, ușor deci vom duce lucrurile la capăt, da? Mulțumim foarte mult că ne urmăriți. Sperăm să reușim să vă spunem de fiecare dată lucruri interesante care să nu facă să merite timpul petrecut împreună.
Și puteți să veniți cu sugestii de la un episod la altul, chiar și acum puteți să veniți cu, nu știu, propuneri despre ce ați vrea să discutăm și noi să încercăm să mulăm topicul respectivului episod și pe problemele stricte pe care voi ni le trimiteți. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit și vă așteptăm și la următoarele episoade. O seară bună tuturor, numai bine! Mulțumim!